Ia uite Cristi ce era acolo, regii. Uite-l pe Ferdinand. Pe Carol I, Carol al II-lea. Ce e Lulu? Cabana BNR-ului? Aici are PNR-ul, are... E, na? Are de protocol. Protocol, vacanță. Când la an, pe toamnă. Ia că sunt. Ia uite. Unii cu ATV-uri. Ăștia ce-s vânători? Hai că mă dau eu jos. Bă, aveți grijă. Să nu fie lunetiști. Poate ne împușcă naibii. Să vede ceva? Opa. Ai grijă, ai grijă. Nu. Oprește-te că sunt niște găuri pe aici. Da. Aveți grijă, bă. Doamne, ferește, oprește-te. Asta e poiana în jos și stânca e sub ea. Stânga e sub ea? Aveți grijă că sunt și niște găuri pe aici. Da, mă, da. Ăștia ce-s vânători? Hai că mă dau eu jos. Se plimbă cu ATV-ul, ce sunt? Parcă pun ceva la care. Aia, da. Deci aici ce e? Stânca regelui. Sau ce? Are vreo denumire asta? Au plecat și băieții cu ATV-urile. Ia uite. Cred că se duc la vânătoare, mă. Dacă zici. Ce faceți, domnilor? Problem? Ia-o pe fund la vale. Hai, Lulu, nu pot să cred că aici ai probleme. Te dai ca păsanie. Ce? Uite, te dai așa ca păsanie. Nu mai ții cont de bolovan. Ce fisura n-ară faci pe bolovanul ăsta? Aoleu. Hai, mă, că e simplu, bă. Uite, te dai așa. Ca pe schiul, știi? De asta e... Cealaltă din urma ta, pe ce dracu să mai dă așa? Trebuie să dai într-o parte, nu drept, așa. Pe cant. Aoleu. Greu. Am descățărat. Ia uite că acolo erau niște portrete. Ia uite Cristi ce era acolo, regii. Uite-l pe Ferdinand. Pe Carol I, Carol al II-lea. Regele Mihai. Regina Maria, Regina Ana, cine? Și cu reginele jos. Aha. Asta e. Ce tare. Frig, s-a lăsat frigul.